Încă un pas spre normalitate la Pașcani. Instituțiile de cultură ar urma să fie deschise publicului și în weekend, nu doar ocazional, așa cum se întâmplă acum. Primarul a cerut directorilor să modifice programul așa încât pășcănenii să aibă acces la cultură, mai ales în timpul lor liber. Vești bune pentru iubitorii de cultură. În cel mai scurt timp, Biblioteca Municipală, Casa de Cultură și Muzeul din Pașcani vor avea program cu publicul și în zilele de sâmbătă și duminică. În ședința Consiliului Local, care a avut loc astăzi, primarul Dumitru Pantazi a spus că are reclamații din partea cetățenilor, că instituțiile menționate sunt închise exact când aceștia se află în timpul liber și ar dori să urmărească un spectacol sau să citească o carte. Edilul pășcănean a cerut șefilor de instituții să modifice imediat programul, așa încât să corespundă cerințelor beneficiarilor. Vin și eu și întăresc ideea de a desfășura nu numai la Casa de Cultură, și la celelalte instituții, bibliotec, știu, care își desfășoară, au ca și activitate, învățământ, cultură, să își facă programul astfel încât sâmbătă și duminica, dacă este posibil, bineînțeles, găsim cadrul legal cu toate avizele și aprobările necesare, inclusiv a Consiliului Local, dacă este cazul, să își desfășoare activitatea sâmbătă, duminica, pentru că cetățenii, în general, sunt liberi în uite. Decizia primarului nu a fost pe placul directoarei de la Casa de Cultură. Ea a spus că va vorbi cu salariații instituției și că va analiza dacă o astfel de modificare este sau nu legală. Există în fiecare sâmbătă și duminică o activitate, măcar atât. Apoi, pe acel plan de activitate care a fost supus aprobării Consiliului Local cu 2014, se poate vizualiza până la data de astăzi că au fost activități care s-au ținut, inclusiv sâmbătă și duminica. Și apoi acele colaborări care au mai fost cu instituția, au venit, au cerut permisiunea de cercare. Un simplu exemplu a fost concursul de dans național, care a ținut de la ora 8 până la ora 16 în Casa de Cultură. Și nu a fost un singur salariat, vă dați seama că am avut nevoie de mai mulți ca să putem ajuta pentru a se susține acel concurs. Deci, program există. Nu este afișat pentru că nu putem legal. În același context, directoarea Bibliotecii Municipale a spus că instituția are program cu publicul în zilele de sâmbătă și că a câștigat în instanță două procese pe această temă deschise de salariați. Același lucru ca și la Casa de Cultură, Consiliul de Administrație să analizeze posibilitatea sâmbătă și duminică să poată să fie activitate și la bibliotecă, pentru că în perioada când sunt liberi cetățenii și... Și despre soarta Muzeului Municipal s-a discutat în ședința de astăzi. Secretarul Mircea Zuzan a tras atenția că instituția funcționează în mod ilegal, deoarece nu are Consiliu de Administrație și că piesele de muzeu trebuie certificate de un Consiliu Științific. De asemenea, primarul Dumitru Pantazi a propus ca muzeul să fie mutat din podul unei magazii care a aparținut pompierilor în fostul sediu al poliției locale. Eu mă gândeam la altă locație unde a fost poliția locală, spațiu, zic eu, adecvat pentru a, știu, depozita sau chiar de a vizita. Să pregătesc un proiect de hotărâre în acest sens, să verificăm locația și o serie de exponate până când o să găsim o locație definitivă, cel puțin pe o anumită perioadă, la stradă, locația poliției locale, să o deschinăm pe o perioadă de timp pentru spațiu, pentru muzeu, bineînțeles, ceea ce poate fi expus acolo. Menționăm că în ședința de astăzi, directorii celor trei instituții de cultură au prezentat rapoartele de activitate pentru anul 2013.